Plecăm de la cazare dimineața și ne îndreptăm direct către malul mării. Azi e zi de dat pe țărm. Până în Demre am ținut-o tot așa, pe malul mării, cu un drum relativ liber, cu asfalt perfect și cu viraje faine. Demre este vechiul oraș lician Mira. Licia a fost un stat care a înflorit în secolele 15-14 înaintea erei noastre în peninsula Teche. Istoria Liciei e destul de zbuciumată. A fost fie independentă, fie sub diferite ocupații, persană, greacă, romană, de unde și vestigiile impunătoare. Mira a fost unul dintre cele mai importante orașe liciene. În 325 era noastră a ajuns capitala provinciei romane Pamfilia. Extrem de fascinante sunt mormintele liciene. La acel moment, episcop al Miriei era Sfântul Nicolae. Da, cel care aduce cadouri. Pompei și Mișu au făcut poză cu el. Că poate le aduce ceva. Ce se vede în dreapta sunt serele din care vine o mare parte din legumele turcești. Demre, Caș, cum Lucea, sunt doar câteva din localitățile complet înconjurate de sere. Cu munții Agdalari, adică munții albi, în față, coborâm spre Caș. Vom mai face o cură de șosea de coastă. Coborâm în Caș, un oraș-port cu numele lician Habesus. Principala sursă de venit aici este turismul și, pe urmă, legumele. Ne-am hotărât să contribuim și noi la sursa principală. Am văzut o plajă faină pe stânga. Gata, aici facem și noi o pauză de masă cu baie în mare. Ne-am lăsat hainele la motoare, am luat slipul pe noi și ne-am delectat cu o pauză minunată. După care mai servim o porție de șosea de coastă. Și iau în cap, între cască și ochelarii de soare, o gâncanie mare, ce am crezut că mi-a crăpat pielea. Uite acum! Am oprit imediat să verific dacă totul e ok. A fost, dar senzația de durere era acută. Asta e, mergem mai departe. Și o să părăsim coasta ca să mergem să vizităm vechea cetate liciană Xanthos. Orașul, cu numele original Arna, datând din secolul VIII înaintea erei noastre, a fost cel mai mare oraș din Licia. Templul Nereidelor, din care au rămas doar ruine, a fost inspirația pentru mausoleul din Halicarnas. Mormintele conducătorilor licieni sunt construite ca și sarcofage unicamerale ridicate pe piloni, acesta fiind modelul zoroastrian. Ne întoarcem la drumul principal și o luăm direct către Oludeniz. În față nu arată foarte bine.
Dar noi se pare că o să ocolim munții ăia. I-am ocolit de ne-am rupt. Am luat în piept o torențială urâtă și n-am mai întâlnit asfalt să alunece așa de tare. Ajungem cu bine la hotel și aici stăm 2 zile. Mâine vom urca pe Babadag, de la 0 la 2000 de metri în 16 km. Dar până atunci ne echipăm de oraș și mergem la masă. Balabancari și kebab, un ghiozleme mare de tot și mante. Începem ziua de pauză cu coborârea către plaja Oliu Deniz, ca să vedem unde venim după masă. Continuăm pe o șosea de coastă destul de strâmtă, până ajungem în canionul Fluturilor, o atracție de văzut dacă ești în partea asta de Turcia. După care părăsim coasta și ne adâncim din nou în munți ca să trecem spre D400. Trebuie să recunosc faptul că drumurile astea locale, de o bandă și un pic, sunt extrem de pitorești. După Caraci, mai tragem o coborâre spre mare, terminată cu un punct fain de fotografiat. Gata cu marea deocamdată. Ne îndreptăm spre continent, spre primul obiectiv de azi, canionul Saklikent. Acesta este unul dintre cele mai adânci din lume, având maxim de 300 de metri. Intrarea îngustă face să se simtă fiecare metru în înălțime. Are 18 km lungime, din care doar primii 4 sunt accesibili pentru public. Pentru restul este necesar echipament de alpinism. Am băut un ceai și am plecat mai departe. Nu foarte departe, că în câțiva kilometri am ajuns la Tlos, al cărui nume lician este Tlava. Cred că unul dintre cele mai mari situri arheologice vizitate în Licia. Sarcofagele liciene sunt aliniate în fața Acropolisului, sub care sunt săpate în stâncă alte camere funerare. Urcând, de sus se vede mărimea orașului, băile, stadionul, amfiteatrul și încă se excavează. Și, în depărtare, vezi canionul Saklikent. Gata cu pietrele, mergem la plajă. Dar pe unde? Că plouă cu găleata. După ce am trecut prin ploaie, Mișu și Pompei se usucă. Ajungem la cazare, ne schimbăm în slip și tricouri cu mânecă scurtă, mergem la plajă și pe urmă urcăm pe Babadag. Îmbăiați și mâncați, ne pornim să urcăm acolo sus. De la 0 la 1970 de metri în 16 km. Serpentină după serpentină câștigăm altitudine.
Formidabil drumul ăsta pe urcare. Și aici economie la parapeți și se vedea 1700 de metri la vale. Ajungem la bariera de intrare și dăm de un paznic incoruptibil. Așa că suntem nevoiți să lăsăm motocicletele aici. Ajungi sus, perpedes, ne ducem la platforma de unde se fac poze ca să vedem Fetihe și Oludeniz de sus. Sus pe munte sunt două platforme de lansare pentru parapante, una pe fiecare față a muntelui. Unora le iese foarte bine lansarea, altora nu chiar. Până când Pompei a rămas să filmeze lansările, eu cu Mișu am urmat obsesia mea de a atinge punctul limită din fiecare loc și am urcat până la cel mai înalt punct al locației, 1970 de metri. Ziua următoare, la 9, suntem gata de drum. Și o luăm iavaș, adică încet, sau nu prea, la drum. Ci că ar trebui să fie o zi de fugă. Dar nu facem mulți kilometri pe șoseaua națională și intrăm pe un drum printre livezi de portocal și palmieri. Și urcăm, destul de abrupt, până pe vârful unei mici peninsule de pe care avem două locuri de admirat. Primul e o vedere a Mediteranei în care se vede peninsula Datla pe care e Marmaris. Din al doilea se vede plaja Istăză, care este un loc de cuibărit pentru țestoase marine. Mai încolo e delta Dalian și în depărtare e lacul Köyceğiz, din care curge râul. Sub noi era o râpă, în care, nu mai știu din ce motiv, am vrut să-l aruncăm pe Pompei. Și acum mai vrem. Dar atunci mai aveam ceva de mers și am hotărât că le iertăm de data asta. Coborâm la nivelul mării și intrăm în delta cu direcția Dalian. Am ajuns acolo să vedem și orașul. În centrul căruia tronează o fântână arteziană coțestoasă, ca să nu uităm unde suntem. Plecăm mai departe și, intrând în Citlâc, ne uităm la peretele de stâncă din față, neștiind că vom urca acolo. Și ce urcare avea să fie!
dai pe curbe, te apucă o foame, așa că oprim la un local pe marginea drumului de unde ieșea fum. Și am mâncat un saci cavurma, făcut la foc, și găzleme, la fel. Oamenii ăia aveau grădină în spate, de unde luau legumele. Ei bine, Pompei mai avea un drum lăturalnic de făcut, ca să ajungem la un fel de geamănă din Turcia. Barajul de Rince a creat un lac pentru irigații, lac ce a înghițit satul Ghin cu case și drumuri. Urcând spre Sakarcaia, pare că ne-am teleportat în Grecia, cu gardurile de piatră și plantațiile de măslin de pe lângă drum. Dar nu, când ajungem aproape sus, se schimbă complet peisajul, iar rocile au niște forme foarte interesante. După ce trecem muntele, natura schimbă fața, bolovani mari peste tot, cu pomni înfipți în crevasele lor. Suntem fascinați. Nu putem merge mai tare de 50 de km pe oră, că nu putem ține ochii pe drum. Până când, din spatele unui pom, apare cetatea Gerle Nasere. În prima fază am văzut doar un bolovan uriaș. Ca pe urmă să ne dăm seama că e o construcție sus pe bolovanul ăla. Cetatea a fost construită în perioada bizantină, ca să apere drumul nord-sud prin munții Matran Baba. Bine, se pare că Turcia, cu o ultimă zvâgnire, a reușit să ne mai ofere o zi de motociclit fenomenală. Gata, coborâm în valea râului Buyuk Menderes, a cărui lungă separă munții Menderes de munții Aydin. Trecem în viteză pe lângă Kuşadası și ne proptim într-un camping numit Dereli, la vreo 8 km de Efes, unde folosim a doua oară corturile, de data asta pe malul mării. Instalați bine, după un apus liniștit și o masă pe malul mării, ardem o bere, că mâine e de vizitat. Dimineața, îmbrăcați în haine de turiști, vizităm Efes. Sunt așa de multe de spus despre cetatea asta. O să încerc să vă spun doar câteva lucruri mai interesante. Amfiteatrul putea găzdui 24.000 de oameni și avea o acustică demențială. Se auzea până sus ce se vorbea pe scenă. În anii 80, Sting și Elton John au susținut concerte aici, dar au fost interzise din cauza spectatorilor ce au distrus. Faptul că te poți plimba printre așezări, temple, drumuri pavate sau mozaicuri care există de mii de ani e copleșitor. Echipați iar în motocicliști, plecăm din camping, trecând pe lângă cele 2 trireme parcate la poartă. Direcția e Pamukkale, ultimul obiectiv din tura asta. Doar drumuri principale de data asta. O singură pauză am făcut, la un local din Incilova, de unde ieșea fum și unde scria Cocoreci pe reclamă.
Există șansă și să apărem pe un Street View după întâlnirea cu mașina asta. Nu foarte târziu, ajungem la cazare și parcăm motocicletele. E timpul pentru a doua oară astăzi să vizităm. Și luăm în piept cărarea de travertin. Un fapt interesant, pe care nu l-am știut, este că te descalți când mergi pe ea. Sincer să fiu, am fost puțin dezamăgit de ce am văzut. Față de ce e în pozele de pe net, realitatea e alta. Piscinele sunt colmatate, apa curge doar în un mic pârâiaș pe marginea cărării. Un fapt interesant este că Pamukkale se traduce prin Castelul de Bumbac, însă minunăția de aici sunt ruinele orașului Hierapolis, cel mai mare site arheologic văzut în tura asta. Poarta din față a fost făcută de Sextus Iulius Frontius, în onoarea împăratului Domitian. Iar în spate, latrina, păstrată fenomenal de bine. Așa arăta o budă în Imperiul Roman. Via Frontius încă are sub ea canalul de scurgere al apei și canale de apă apar în multe alte locuri. Iar scena amfiteatrului e monumentală, extrem de bine păstrată, te lasă să-ți imaginezi cum era în antichitate. Dimineața următoare mă echipez și plec la drum singur. De aici ne despărțim. Eu plec spre casă, iar Pompei și Mișu pleacă în Eschishehir să-și ia mașina. Planul era simplu, 3 zile, Edirne, București, Sibiu. Dar pe traseul ăsta am de văzut un obiectiv important, podul 1915 Cianacale, cel mai lung pod suspendat din lume, cu o lungime totală de 4,6 km și 2 km între piloni. Deschis pentru trafic în 18 martie 2022, conține multe simboluri. Distanța între piloni de 2023 de metri e anul centenar al Republicii Turce. Data deschiderii pentru trafic, 18 martie, este data la care, în anul 1915, din numele podului, armata navală otomană a obținut o victorie zdrobitoare asupra flotei aliate a Marii Britanii și Franței, care încercau să forțeze o trecere prin strâmtoarea Dardanele. Ieșit de pe pod, trag de gaz ca să ajung la Edirne, unde am mâncat un fel de mâncare local, Edirne tava cigeri, ficat prăjit. Dimineața mă pun pe motocicletă și spun ghiule Turciei și trag tare de gaz ca să ajung la București, la Ighi, unde mă așteaptă prietenii cu un grătar de porc și bere din belșug. Eu am adus povești din tură.